Hei, hei, sunt Ionut și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod o să am pentru voi o surpriză, da. Deci hai să începem. Stați puțin să vă... Deci avem... Să nu pățiți și voi la trecerea de piedon. Am atins un nene polițist de urechiușă, m-a luat și cu un ton de vere așa mi-a zis: buletinul să mi-l dai, să pleci nu am, spune-mi pe ce stradă stai. tocmai mă plimbam, Ei, unde stai te-am întrebat, acolo în cartier, puștule te-am amendat. dar nu sunt șofer. Mai lăsați puțin amenda, dați-mi voie să vă spun, mai în fața dumneavoastră o fată cu păr brun. Am întors puțin privirea, doar atât am făcut. Vroiam să-i fac un semn cu mâna, chiar atunci ți-a părut. La trecerea de pietoni nu mai face niciodată așa. Și fata care o priveai, să ai grijă că e fiica mea. Buletinul să mi-l dai, Să pleci nu am, spune-mi pe ce stradă stai. tocmai mă plimbam, Ei, unde stai te-am întrebat, acolo în cartier, puștule te-am amendat. dar nu sunt șofer. Să vă trăiască fetița, vă rog să vă scuzați de mă uit un pic mai bine, foarte bine semănați. Lasă-mă schimba subiectul, Spune domnul polițist, tu ai încălcat decretul. eu sunt doar un principist. La trecerea de pietoni totdeauna să fii mai prudent. Păi nu v-am spus, priveam la ea, dumneavoastră să fiți mai atent. Buletinul să mi-l dai, Să pleci nu am, spune-mi pe ce stradă stai. tocmai mă plimbam, Ei, unde stai te-am întrebat, acolo în cartier, puștule te-am amendat.